Castel del Monte, simetria dintre cer și pământ, în inima regiunii Puglia, pe un deal izolat scăldat în lumină, se ridică unul dintre cele mai misterioase și fascinante monumente ale Italiei, Castel del Monte. La prima vedere pare doar un castel, dar pe măsură ce te apropii, îți dai seama că nimic aici nu este întâmplător. Construit în secolul al XIII-lea de împăratul Frederic al II-lea, un om pasionat de știință, astronomie și filosofie, castelul este o poveste spusă în piatră, o combinație perfectă între matematică, geometrie și simbolism. Forma lui este unică în lume, un octagon perfect cu 8 turnuri, fiecare tot octogonal, ca și cum ar uni pământul, reprezentat de formele regulate, cu cerul, în sensul simbolic al cercului și armoniei. O puncte de echilibru între real și spiritual. În interior, camera se repetă în aceeași ordine și simetrie. Totul are logică, totul are rost. Nimic nu a fost construit doar pentru a fi frumos. Totul este mesaj. Și totuși, scopul exact al castelului rămâne un mister. Nu are șanț, nu are ziduri de apărare, nu are poduri mobile, nu este o fortăreață, nu are semnele unui palat obișnuit. Unii spun că ar fi fost un observator astronomic, alții cred că a fost un templu al cunoașterii. Unii îl numesc Castelul Inițierii, dar poate adevărul este acesta. Castel del Monte nu a fost construit pentru război, a fost construit pentru înțelegere, pentru contemplare, pentru echilibru. Un loc în care omul se întâlnește cu propria minte, un spațiu în care simetria devine liniște și liniștea devine sens. Astăzi, castelul stă încă drept, pe același deal, sub același cer, privind aceeași lume. Și ne amintește că frumusețea nu este doar în ceea ce vedem, ci în structura ascunsă care dă sens lucrurilor. Dacă ajungi aici, nu vizitezi doar un monument, intri într-o idee, într-o viziune a unui împărat care a visat să unească lumile. Și poate, într-o clipă de liniște, vei simți și tu ceva din misterul lui. Și totuși, ceea ce impresionează cel mai mult nu este doar arhitectura lui, ci locul în care a fost așezat. Castelul domină întreaga câmpie din jur. De aici, orizontul pare să se întindă la infinit. Vântul care bate pe colină parcă șoptește povești vechi, uitate pe care doar piatra le mai păstrează. De-a lungul secolelor, castelul a trecut prin mâinile nobililor, apoi a fost abandonat, părăsit, uitat în tăcere. Dar chiar și atunci, în liniștea absolută, forma lui a rămas perfectă. Nici o ruină, nici o prăbușire, doar timp și răbdare. Unii cercetători au observat că lumina soarelui pătrunde prin ferestre într-un fel special, doar în anumite momente ale zilei și ale anului, ca și cum castelul ar fi fost aliniat cu mișcările cerului, ca și cum ar fi un calendar cosmic ascuns în piatră. Poate Frederic al II-lea nu a vrut o casă, poate nu a vrut o fortăreață, poate a vrut un instrument, un loc unde omul privește cerul și înțelege că este parte din el.